Fraților, nu o să vă vină să credeți, dar pe vremuri aveam și eu un câine. Îl plimbam de vreo 3 ori pe zi, îl lăsam să-mi roadă cablurile, să-mi călărească fotoliu și cam atât. Orice altceva făcea el era ca un mister pentru mine și se pare că și ce credeam că înțeleg despre el era greșit. Hai să vedem cele mai comune 8 minciuni despre câini pe care încă le crezi. You'll never have the sacred stone. Oh, this you crazy mother. Pe locul 8. Vede alb-negru. Cu siguranță ai auzit de vrăjeala asta cu câinii și alb-negru, de parcă animalul care a evoluat timp de milioane de ani nu a reușit să depășească performanțele televiziunii comuniste. Asta credeam și eu când aveam câine. Nu e așa, dar e greu de verificat. De fapt, câinii văd culori, dar nu văd aceleași culori pe care le vedem noi. În loc să fie totul alb-negru, câinii pot distinge nuanțe de galben, albastru și violet, dar nu și roșu, verde sau portocaliu. Pe de o parte, noi vedem mai multe culori, pentru că avem retina mai șmecheră. Pe de altă parte, câinii văd mai bine noaptea, așa că e greu de spus cine are, de fapt, avantajul. Pe locul 7. Când dă din codiță, e fericit. Asta nu e 100% falsă. Dacă îți vezi câinele dând din coadă, ar putea să însemne că e mulțumit de situație. Fericit e cam mult. Dar ăsta nu e singurul lucru pe care îl poate comunica folosindu-și coada. Fața câinelui nu e suficient de expresivă și nu poate reda emoțiile așa de bine cum o facem noi, oamenii, exceptându-l pe Iohannis. Așa că ăștia micii se folosesc de coadă. Așa cum pictorii folosesc pensula pentru a se exprima, câinii folosesc coada. Și dacă ești atent, încetul cu încetul vei învăța să distingi diversele mesaje pe care vrea să le comunice câinele tău. Unele dintre ele sunt destul de evidente. De exemplu, dacă își ține coada între picioare, înseamnă că e speriat. Cât despre datul din coadă, atunci când e fericit, își va mișca întreg corpul împreună cu coada. Dacă își ține coada ridicată și dă încet din ea, înseamnă că e precaut, poate e îngrijorat de ceva. Dacă nu e câinele tău, acesta poate fi un semn că vrea să stai departe de el. Dacă își ține coada jos și dă din ea rapid, poate însemna că e pregătit să fugă sau să sară la bătaie, în funcție de situația în care se află. Și în final, dacă își ține coada bleagă pe lângă corp, înseamnă că e relaxat. Pe locul 6. Cu cât e mai mare, cu atât trăiește mai mult. De fapt, de regulă, exact inversul e valabil. În medie, speranța de viață a unui chihuahua e de 14-15 ani și a unui câine lup de 8-10 ani. Mai mult, în cazul raselor și mai mari, speranța de viață e și mai mică de atât. Un San Bernard trăiește în medie între 5 și 8 ani. Caracteristica asta a câinilor e neașteptată din moment ce e exact invers față de celelalte animale. În mod normal, cu cât e mai mare animalul, cu atât trăiește mai mult. Liliacul bondar, cel mai mic mamifer din lume, trăiește în medie între 5 și 10 ani, în timp ce balena albastră, cel mai mare mamifer din lume, dacă nu o punem la socoteală pe Oana Roman, trăiește 80-90 de ani. Oamenii de știință care au studiat speranța medie de viață a câinilor, în loc să se ocupe cu ceva mai util, spun că are legătură cu energia folosită de animal. Celulele mamiferelor mari sunt mai lente și mai eficiente când vine vorba de energie, dar nu și ale câinilor. De ce? Din păcate, noi suntem de vină. Rasele de câini au fost create de oameni pe parcursul a multor experimente bazate pe cât de simpatic arată produsul final, câinele. Câinii mari cresc foarte mult în primul an de viață și organismul lor se dezvoltă de 5 ori mai repede decât cel al oamenilor. Din cauza asta, îmbătrânesc mai repede și trăiesc mai puțin. Pe locul 5. Nu poate să se uite la televizor. Nu mă refer la faptul că nu există emisiuni speciale pentru câini, deși, dacă tot veni vorba, ar trebui să se facă. Multă lume crede că ăștia pur și simplu nu văd nimic în ecranul televizorului, din cauza că ochii lor sunt diferiți de ai noștri. Nu e așa. În cazul televizoarelor vechi, cu tub catodic, o secundă de film e compusă dintr-o serie de 24 de imagini prezentate în succesiune rapidă. Noi nu le vedem ca pe niște imagini separate, pentru că orice succesiune mai mare de 16 sau 20 de imagini pe secundă ne creează senzația de mișcare fluidă. În cazul câinilor, e nevoie de undeva între 40 și 80 de cadre pe secundă pentru a crea iluzia de mișcare. Așa că dacă ai un televizor vechi, cățelul tău crede că vede mai multe poze. În cazul celor moderne, vede cam același lucru pe care îl vedem și noi. În plus, există dovezi clare, și prin dovezi clare mă refer la clipuri YouTube, care arată cățeluși delectându-se în fața televizorului.
Pe locul 4. Dacă pare că are un coșmar, ar trebui să-l trezești. Încă nu există dovezi suficiente care să arate faptul că fără nicio îndoială câinii visează, dar suntem aproape siguri că o fac. Visele noastre sunt principalul mod în care ne sortăm amintirile și experiențele din timpul zilei. Și exact la fel fac și cățelușii. Unii oameni stau și își spionează cățelușii în timp ce dorm. Li se face milă de ei când li se pare că au un coșmar și îi trezesc. Opriți-vă! Câinii au nevoie de somn și dacă nu îi lași să doarmă cum trebuie, îi stresezi degeaba. În medie, un câine doarme între 14 și 16 ore pe zi, dar majoritatea timpului nu e vorba de un somn adânc. De fiecare dată când ți se pare că visează câinele, înseamnă că în sfârșit a reușit și el să adoarmă cum trebuie. Lasă-l în plata lui. Pe locul 3. Dacă are nasul ud, înseamnă că e sănătos. De fapt, un câine cu nasul cald și uscat poate fi la fel de sănătos ca unul cu nasul rece și umed. Temperatura și umiditatea nasului câinelui se schimbă de la o zi la alta în funcție de activitatea sa recentă, mediu sau alți factori. Starea în care se află nasul câinelui nu are absolut nicio legătură cu sănătatea lui. Un câine cu nasul rece și ud poate fi grav bolnav și un câine cu nasul cald și uscat poate fi sănătos tun. Așa că data viitoare când vezi că are nasul uscat, nu te stresa, poate a stat și el nițel la soare. Nu e ca și cum are altceva de făcut. Dacă ești preocupat de sănătatea câinelui tău, o metodă eficientă de evaluare ar fi să observi dacă își schimbă obiceiurile. Bea mai puțină apă, mănâncă diferit sau se comportă ciudat. Pe locul 2. Le place să fie îmbrățișați. Îmbrățișarea e un gest de dragoste și afecțiune. Și de fiecare dată când ne luăm cățelușul în brațe, îi demonstrăm că ne pasă, nu? Nu. Câinii nu interpretează îmbrățișările în același mod în care o facem noi. De fiecare dată când plasăm un membru pe corpul câinelui, e un semn de dominanță și el o să se simtă neliniștit. În loc să-i demonstrăm că ne place de el, îi arătăm cât se poate de clar că îl dominăm. Bine, nu te stresa prea tare. Doar pentru că nu-i plac îmbrățișările, nu înseamnă că o să-și schimbe părerea despre tine. Câinele tău te iubește în continuare. Și pe locul 1, câinii mănâncă iarbă când sunt bolnavi. Cel mai răspândit mit legat de comportamentul câinilor este că dacă mănâncă iarbă, e pentru că sunt bolnavi și vor să vomite, să scape de ce îi deranjează. De fapt, mai puțin de 10% dintre câinii care mănâncă iarbă sunt bolnavi. Să nu uităm că tot ei mănâncă rahat de pe stradă așa, de plăcere. Uneori, câinii mănâncă iarbă pentru că au nevoie de ceva minerale sau nutrienți. Alte ori sunt pur și simplu plictisiți. Din același motiv rod scaunele și cablurile de prin casă. Câinii pot mânca iarbă și pentru a afla cine a mai trecut pe acolo, pentru a simți gustul altor câini. Și până la urmă unora pur și simplu le place iarba. Înainte să termin, uite o listă cu 10 cele mai urâte rase de câini. Cam atât pentru astăzi. Întrebarea clipului este: care e cea mai tâmpită activitate a câinelui tău? Lăsați răspunsul în rubrica de comentarii, nu uitați să vă abonați și să dați clipul ăsta mai departe pe Facebook. Eu sunt Țeacu, ți-l prezint pe Zaia Fet, s-a dat sfoară în țară că e peste tot pe internet. Multe informații s-audă frații de pe glob sau continent, are destule și le servește director aici ori la pachet. Cu mult drag, abonează-te pe channel, like, subscribe, să fii la curent cu orice informații. Horia pe ferie face senzație pe YouTube, să fii atent acolo, îl găsești lângă masă. Hai să vezi cum te bagă în trans. Un bagaj de bază îți creează, te ajută și la tema de acasă. Ți-a ți recomandă cu drag orice proiect. Aici am intrat subtil, discret, nu fac reclamă, dar trebuie să-l vezi pe Zaia Fet. Ha! Puuu!
să se audă Zaia Fet peste tot pe internet. Hop.